să-i faci. Gata. Asta o zdresăm pe tanță. Sus! Ceau, Tanța, iar o să apari pe Jos! așa. Sus! Păi gata! Foarte bine! Uite, dă și din picior. Foarte bine! Sus! Sus! Sus, sus, sus! Să o punem în ochi ca să o vadă. Hai, vină încoa, vină încoa. Sus! Sus, așa. Dă și din codiță. Sus! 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 Ham, ham! Sus! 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 Sus, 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 sus! Nu. Ce-o vrut să facă ea? Să Ce-o vrut să facă? O vrut să mănânce pâinea? Dar uite ce dă din codiță, parcă-i titirez. La codiță! S-a scuturat. Scutură-te! Sus! Pe tine! Uite unde-i. Hai, sus. Sus! Așa. Sus. Acum să stai jos. Așa. Culicata! Ha, ha! Ce bine, prieteni! Da? Dați un like dacă și voi puteți face asta. Cu Sus! câinele dumneavoastră. Da. Sus! Așa, bravo. Ce bine e! Iar cred că miroase ea ceva pe acolo. A? O mirosi ceva? Stai jos. Jos! Așa. Așa. Foarte bine! Sus! Așa. Hai, și cu piciorușele! O ridica numai capul sus. Dă-i din codiță! Sus! Sper că nu-mi scapă în gura ei. Sus! Hai, da, sus. Sus. Vine aici. Știu că vrei Dă să cu o piciorul. Vrea să o guște și să-ți ia cu piciorul. Hai, sus. Scutură-te! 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 O facem să scot. Sus! Sus! Și cu piciorul! Opa! Opa, ce-o vrut? Sus! Sus! O vrut să o guste. Ar gusta-o puțin. Sus! Sus, sus, sus! Opa! Mi-a luat. O mâncat mâncarea. Mă duc să iau altă. E că Mico plecat iară după mâncare pentru Tanța. Se pare că astăzi vei fi hrănită foarte bine. Uitați și tractorul lui bunicu. Vedeți, face treabă toată ziua cu el, cu tractorul. E foarte bun tractorul ăsta, chiar dacă e un pic vechi, e foarte bun. Hai, Tanța, vino! Prieteni! Ce ai adus? Și pune între cap. Sus! Jos! Sus! Așa. Acum nu a făcut ce vreau. Sus! Foarte bine! Capul jos! Capul jos! Așa, bravo. Capul sus! Capul jos! Gura deschisă! Nu mânca! Asta poate să asculte. Asta nu ascultă nimeni. Sus! Sus! Sus, sus, sus! Hopa! Așa, lasă să... Uite, ai văzut cum o tras-o ea mai de... O tras ea singură. Da. Ai văzut? I-a plăcut? Scutură-te! Așa, așa. Aha. Ai văzut cum te-a ascultat? Sus! Jos! Capul sus! Deja te ascultă. Nu mânca! Nu Dar la sfârșit va primi mâncarea, da? La sfârșit Trebuie. va primi mâncarea. Sus! Sus, sus, sus! Cealaltă o mâncat. Da. Ați văzut voi în film. Nu! Sus! Hai, da, sus. Jos! Jos, așa. Cap sus, nu Hai, da, corpul. sus. Așa. Așa, jos. Așa face un câine. Dar vezi ce dă din codiță? Parcă... Jos! Sus! Jos! Așa, uite cum face. Te ascultă? Sus! Jos! Sus! Jos! Se linge pe bot. Foarte bine! Foarte bine, Gândește tată. cum o să fie mâncarea. Sus! În spate! Hai să ne jucăm un pic. Acum te joci un pic. Vrea să o mângâi câta pe burtică, da? Vrea să-i faci așa pe burtică? Sus! Hai, da, sus, Sus, sus! Sus! sus. Ea tot vrea să o mângâi pe burtică. Hai, da, sus. Vino. Știu că-ți place. Așa. Hai,
și de vigodiță. Da, dă din codiță. Jos, sus, jos. Bravo. Foarte bine. Dar cu corpul nu prea ascultă. Sus, Hai, da, vino. Hai, sus, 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 hai, vino aici. Hai, sus, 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 hai, da, vino. sus. Haide, cred că e timpul să o hrănim, Ioan. Că s-a făcut târziu și frig. Bun? Hai sus. Hai După să... încă o încercare. Da, că cred că a obosit și ea. Hai, vino, sus și foame. Sus, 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 sus. Hai, da, vino. Bine, bine pus-o în Au, aici un fulecat mâncarea. Bravo, Tanță. prieteni, papa, ne Da, vedem acum hai mâine să-i sau dăm o poimâine. mângâiere, că e câinele nostru, nu? Așa, bravo, Tanță. dăm o Dă-i, mângâiere. dă-i o mângâiere. Bravo, așa, bravo. Uite, vezi cât stă de cuminte? Da, că ne cunoști. Da, bravo, Tanță. Haide, Opa! haide. Ea vrea să se mai joace.